Elon Musk, Tesla în doar 2 minute. El a fost născut în Pretoria, Africa de Sud. Când era mic, a citit literalmente absolut toate cărțile din orașul său, mai ales pe tema spațială. În clasa 10 a fost singurul din tot liceul care a făcut un proiect pe partea asta spațială, cum o rachetă decola de pe pământ. Și imaginația lui era una chiar foarte bogată. Părinții lui, când veneau de la muncă, îl găseau mereu cu capul în cărți. Sau cum s-ar spune în România, cu nasul în cărți. Aș putea spune că el are un handicap. De ce? Pentru că de mic, de fiecare dată când el se concentra pe un lucru, intra ca într-o minte, ca într-un alt univers în mintea lui și el acolo se concentra literalmente 100%. Putea să ia foc lumea pe lângă el, dar el nu se mișca literalmente deloc. Și asta a fost declarat și de către mama lui, dar și de către foștii lui angajați care erau la început în compania, de exemplu, SpaceX. El când venea în inspecție, toți inginerii săreau asupra lui să-i spună că uitați, avem problema asta, avem problema asta. Iar el doar asculta, spune așa, spuneți, asculta literalmente absolut tot, iar după închidea ochii și se gândea cum poate să găsească o soluție. După, inginerii iar încercau să-i spună cum ar putea să găsească o soluție, dar el nu reacționa deloc. Și după studiile pe care le-am făcut, sunt sigur că el ar avea un handicap pe partea aceasta. El la 19 ani a reușit să plece în America, unde trebuia să studieze. Avea o casă foarte mare și pe timpul weekendului o dădea la închiriat pentru petreceri, de unde primea bani apoi. Dar în același timp era foarte pasionat de programare. În acele momente se gândea cum ar fi să poți plăti ceva online sau să faci un transfer online și împreună cu alte câteva persoane s-au apucat de proiectul Zip 2 sau Zip 2, cum s-ar spune și în România. Avea ca și competiție PayPal-ul, care era o companie cu imagine mai bună ca Zip 2, dar Zip 2, din punct de vedere tehnic, era superioară. Elon a cumpărat PayPal, apoi a dezvoltat aplicația până când a vândut-o cu 1,2 miliarde de dolari la eBay. Banii lui erau 200 de milioane de dolari după ce s-a finalizat această tranzacție. Acela a fost momentul în care el și-a luat un Porsche și o vilă în LA. Apoi a căutat să-și îndeplinească un vis, acela fiind de cercetarea spațiului. Aveți absolut toate detaliile în videoclipul următor. Apoi a auzit de o idee foarte tare de a investi într-o firmă deschisă de niște studenți legate de mașini electrice. Acei studenți au venit la Elon să ceară finanțări. El cu greu a investit în compania Tesla și când trebuia să fie lansată prima mașină, aceasta s-a dezmembrat. În acest moment, Elon a vorbit cu studenții să cumpere toată compania, iar el să devină CEO. Cu greu au acceptat tinerii, dar, într-un final, tranzacția s-a încheiat cu succes. După o perioadă când trebuia să fie lansată Tesla, se dovedea că avea foarte multe probleme tehnice, iar investitorii își pierdeau din încredere. În criza din 2008, o mare fabrică de producție de mașini a dat faliment, iar fix cu câteva săptămâni înainte el a obținut un împrumut guvernamental de 50 de milioane de dolari. Iar acesta a cumpărat acea fabrică cu 50 de milioane de dolari de la Toyota, după care Toyota a reinvestit toți banii în compania Tesla. În același an, el a luat designerul de la Aston Martin și l-a pus să deseneze un sedan electric exclusivist și așa a luat loc nașterea Tesla Model S în martie 2009. În acele momente, celelalte branduri mari de producție de mașini îl judecau pe Elon și îl făceau nebun, că acesta este un inconștient, dar el a fost tare și a rezistat acestor presiuni. După care a lansat Model X, iar abia în 2019, abia după 10 ani de la lansarea primei mașini electrice care a fost comercializată cu succes, el a înregistrat profit. În timpul acesta s-a dezvoltat până în ziua de astăzi și numai compania Tesla valorează mai mult decât toate celelalte companii auto de pe piață adunate la un loc. Dacă vrei să afli mai multe lucruri despre Elon Musk, te aștept în următorul videoclip.